Ziua tuturor! Mă bucur nespus de mult să fim din nou împreună, chiar dacă în acest mediu virtual, care cumva a început să devină o a doua natură pentru întâlnirile noastre. Este a doua ediție a webinarului și vă promitem că nu ne vom opri aici. Feedback-ul dumneavoastră este foarte important pentru noi, iar pe baza a ceea ce dumneavoastră ne-ați transmis, fie prin intermediul echipei de suport, fie prin intermediul discuțiilor one-to-one cu Armand, fie în urma feedback-urilor pe care le-ați transmis în urma chestionarului de evaluare a serviciilor noastre, am tras concluzia că ar fi bine să organizăm această a doua ediție a webinarului, în care să vă arătăm că vă ascultăm, în care să vă arătăm că părerile dumneavoastră contează, că ne adaptăm atunci când putem să o facem. Și din acest motiv, astăzi seminarul nostru, webinarul, va avea două părți. O primă parte în care voi încerca împreună cu echipa Accent să vă prezentăm care sunt noutățile ofertei noastre, să vă arătăm și un scurt demo despre cum se utilizează platforma. În trecut am observat că uneori există fie anumite stângăcii în folosirea ei, fie poate uneori n-am reușit noi să transmitem informațiile către dumneavoastră încât să puteți căuta ușor atât în secțiunea de pachete cât și în secțiunea de hoteluri. Și o a doua parte pe care am gândit-o cumva mai generală, prin care aș vrea să vă prezint din poziția de prim vicepreședinte ANAT câteva elemente care cred că sunt de interes pentru industria noastră. Am să fiu foarte onest cu dumneavoastră și am să vă spun exact câte știu și eu despre anumite proiecte. Am încercat să le schițez de așa manieră încât să fiu coerent în prezentarea lor. Iar la final va exista o sesiune de întrebări și răspunsuri. Din motive care țin de comunicare și de calitatea transmisiei, am să vă rog să vă opriți microfoanele și să le deschideți atunci când veți dori să puneți întrebări la final. Iar dacă pe parcursul prezentărilor noastre veți simți nevoia să adăugați întrebări, vă rugăm să folosiți chat-ul, iar în măsura în care vom fi capabili să vă răspundem, le vom prelua și vă vom răspunde. Dacă nu vom ști, vă vom spune foarte onest că nu cunoaștem răspunsul și vom reveni cu detalii de îndată ce le vom avea. Prezentarea noastră, precum v-am spus, este structurată pe câteva capitole. Voi începe să vă prezint noutățile care țin de politica companiei noastre și apoi mă va ajuta puțin și colega mea, Andreea Pahonțu, marketing manager agenției noastre, care vă va spune câteva elemente legate de zona de marketing, cum vă sprijinim, cum puteți să folosiți anumite resurse ale agenției Accent în relație cu clienții dumneavoastră. Al doilea capitol legat de reglementările pe care le-a scos Guvernul României și câteva informări ale ANAT-ului. O ofertă actualizată a agenției noastre, în care echipa de suport și contractare Accent va interveni unde va considera că aduc un plus de valoare în prezentarea respectivă. Armand va completa webinarul cu acel live demo. Mi-a promis că nu vă va fi foarte mult, nu mai mult de 2 ore. 5 minute. Iar la final vom avea acea sesiune de întrebări și răspunsuri. Ok. Să începem pentru a putea să și terminăm, nu? Câteva elemente pe care considerăm că este important să le știți. O parte sunt vechi, o parte sunt noi. Am început cu prima
cea legată de avans zero. Și pot să vă spun că această schimbare, urmare a cerințelor pe care dumneavoastră le-ați exprimat în această ultimă lună, motiv pentru care, exact cum ați fost informați și de către echipa de suport, și de către Arman, și de către echipa de marketing prin newslettere, în prezent avem solicitarea de avans zero, iar plata integrală se va face în funcție de politica fiecărei unități de cazare, iar aceste informații legate de data maximă la care dumneavoastră trebuie să achitați facturile se specifică fie în ofertă, fie pe factura fiscală respectivă. Încercăm ca prin această politică să vă flexibilizăm, să vă ușurăm cumva accesul în platforma noastră, astfel încât dumneavoastră să puteți să oferiți clienților o mai mare siguranță în a-și organiza rezervările. Ceea ce aș vrea să vă rog și să aveți în vedere este faptul că pentru noi această flexibilizare a politicii de plăți a implicat cumva și o schimbare a fluxurilor interne de rezervare, de emitere a documentelor și de urmărire în contabilitate, motiv pentru care nu vom putea face derogări de la această cerință impusă privind data limită de plată a rezervărilor. Motiv pentru care echipa de suport, împreună cu echipa din Departamentul Contabilitate desemnată să ocupe de acest proiect, va urmări atent încasările și vom anula rezervările care nu sunt achitate integral la data menționată. Tarife comisionabile. Aici am primit feedback din partea lui Armand în special. Există încă un număr de parteneri care nu au realizat că începând cu 2020 și agenția Accent oferă tarife comisionabile către agențiile partenere. Această cerință, de fapt această modificare a venit ca urmare a schimbării legislației, din care toate contractele de mandat implică oferirea unor tarife comisionabile cu o valoare maximă de vânzare, astfel încât noi, ca agenție organizatoare, să putem raporta lunar către Ministerul Economiei, Direcția de Turism, vânzările și valoarea maximă pe care suntem obligați să o raportăm. Altfel spus, dumneavoastră veți vedea în platforma Accent Shop, indiferent că accesați oferta din categoria hoteluri sau pachete, veți vedea tarifele de vânzare, în același timp veți vedea comisionul cedat, respectiv tariful de contare. Valoarea menționată la vânzare este valoarea recomandată și valoarea maximă pe care dumneavoastră trebuie să o folosiți în relația cu clienții. Dacă doriți să faceți o reducere din comision, este relația dumneavoastră. Dar noi suntem obligați să raportăm valoarea maximă, astfel încât în cazul unui incident, nu se poate să fie acoperit la valoarea maximă a pachetului. Deci rugămintea mea ar fi că atunci când accesați platforma Accent Shop, să comparați permanent tarifele noastre cu ale competiției, plecând de la ideea că sunt tarifele maxime. În medie, comisionul pe care dumneavoastră îl aveți la fiecare rezervare este de 8,5% sau mai mult, depinde de ofertă, dar plecând de la acest minim și exact cum cred că a fost informați cu toții, avem și o grilă de supracomisioane pe care v-am transmis la începutul sezonului. Este anexa 2 la contract. Acum, n-am luat încă decizia finală, dar va fi posibil ca această anexă să o regândim, pentru că, de adevăr, volumele pe care noi le-am estimat împreună în luna ianuarie-februarie că le vom face, din păcate nu se vor realiza, așa încât aveți din partea mea deschiderea de a regândi cu echipa de producție această anexă 2 cu grila de overcomisioane. Pentru că vrem ca și dumneavoastră să fiți interesați în mod direct în a vinde oferta Accent.
Nu percepem extra comisioane. În sensul în care am avut o discuție, cred, și la primul webinar, prin care eu, unul personal, am susținut, o susțin în continuare, inclusiv în cadrul ANAT-ului, sau de câte ori am ocazie să vorbesc cu alți colegi operatori, nu mi se pare firesc ca să solicităm extra comisioane sau să păstrăm un comision în cazul în care un client a făcut o reprogramare sau am oferit un voucher valoric. Chiar că din punct de vedere business nu ne ajută, în sensul în care facem de 2 sau de 3 ori aceeași tranzacție cu un comision inițial, consider că este important să câștigăm încrederea clienților și să păstrăm de noi. Voucherele de fapt erau vouchere de vacanță nevalorice. Voucherele de vacanță, probabil că știți, toate voucherele de vacanță care au expirat în casa care urmează să expire în anul 2020, respectiv cele emise după luna martie 2019 și care aveau în mod normal finalizarea valabilității până la finalul lunii martie sau aprilie, sau mai târziu, a fost hotărâre de guvern, astfel încât aceste vouchere au fost prelungite automat cu un an de zile. Astfel încât și dumneavoastră și noi să putem să beneficiem de aceste vouchere de la clienți și să ne ajute în continuare în business. Foarte mulți dintre dumneavoastră și mă uit la lista celor care sunteți prezenți astăzi la webinar, ne cunosc pe noi ca agenție operatoare cu un content foarte bogat pe destinația România. Aș vrea să vă prezint, celor care nu cunoașteți și această parte a agenției Accent pe zona de sisteme externe sau chiar și ticketing, aș vrea să vă prezint faptul că agenția Accent are un content relevant de la diversi furnizori de hoteluri externe, de Expedia, Hotelbeds, Mickey, Trafo și alții. Dar vreau să vorbesc în primul rând de Expedia, pentru că am observat că agențiile partenere care s-au logat la noi pentru Expedia au făcut foarte multe rezervări prin Expedia pe hotelul în România. Expedia are în România circa 1200 de hoteluri. Recunosc că undeva cam la 200 sunt în zonele de leisure, diferența de 1000 sunt hoteluri de orașe. Similar se întâmplă și în Grecia și Bulgaria, unde Expedia are circa 3000 de unități. Și vă recomand, eventual va reveni echipa noastră cu un mesaj mâine, să vă puteți loga și pe zona de Accent Shop pentru Expedia, pentru că puteți să faceți rezervări pentru România, Bulgaria și Grecia, destinațiile care astăzi le puteți vinde, le puteți rezerva atât prin AIDA, cât și prin Expedia pentru România, respectiv Bulgaria și Grecia. În lume, Expedia are circa 700.000 de hoteluri. Nu este cazul să vorbim de aceste destinații, pentru că, din păcate, cum știți, clienții nu au un apetit de a călători mai departe de țările din Balcani. Vă spuneam și la începutul webinarului că v-am ascultat părerile, am ținut cont de ele, am riscat, să spun așa, să avem un chestionar prin care v-am rugat să ne transmiteți foarte onest părerea dumneavoastră. Unii ați trimis chestionarele, alții probabil că v-ați speria că o să fie nominale și o să vă certe echipa mea. Nu, era un chestionar foarte onest pe care vreau să știm unde suntem și cu cât poate veni mai bun. Gradul de satisfacție overall a fost de 82%. Pe mine mă mulțumește, dar speram să fie cel puțin 90%. Și acesta este targetul echipei mele de suport pentru ce a rămas din sezonul acesta. Vreau să excelăm în relația cu dumneavoastră, pentru că doar așa vă putem face viața mai ușoară și vă puteți dumneavoastră ocupa mai bine de relația cu clienții pe care îi deserviți.
Am văzut pe chat că nu se aude foarte bine. Puteți să reveniți pe chat cu mesaje dacă da, dacă nu. Sau cei care aveți microfonul deschis să faceți un comentariu acum, vă rog. La mine se aude bine. Ok, bine, mulțumesc. Ok. Politica agenției accent pe zona de suport. Am încercat să separăm suportul în două echipe, chiar dacă unor echipe se mai și intersectează între ele. Avem suportul în afara orelor de program și în weekend și avem suportul acordat în timpul orelor de program. În această perioadă, suportul în timpul programului îl oferă echipa de contractare și producție. În afara orelor de program avem o echipă dedicată. Încerc acum, dacă mi iese, să închid această prezentare și să adaug pe share screen rezultatul chestionarelor. V-am promis că voi fi foarte transparent în relația cu dumneavoastră. Se vede? Da, da. Ok. Pentru că apropo de suport, este întrebarea a doua. Când apelați la echipa de suport accent? Și se vede că cea mai mare parte dintre dumneavoastră apelați în orele de program și undeva sub 10, undeva la 11% în afara orelor de program sau în weekend. Cred că este o marjă normală, dar în măsura în care aveți nevoie sau aveți o urgență, evident, serviciul este funcțional, încercăm să vă ajutăm și vrem să aveți în vedere acest aspect. La fel, se vede că Mirela Gherghina este campioană, mulțumim Mirela, la nivel de număr de telefoane. Mirela Diana Armand, telefonul fix și telefonul de urgențe după program. Evident că în măsura în care nu este urgență, se vede un suport care poate să fie rezolvat a doua zi, foarte mulți dintre dumneavoastră ați preferat adresa de e-mail parteneri@accentrevelo.ro. Bine. Iar aici aveți zona de satisfacție cu privire la suportul pe care îl oferă agenția Accent. Există un 3,7% nemulțumiți și un 3,7% foarte nemulțumiți. Aici avem câteva feedback-uri pe care le-am luat în calcul și vom încerca să ținem cont de ele. Nu este întotdeauna ușor să te pliezi pe nevoile unei rețele de peste 500 de membri, și offline, și online, și unii dintre dumneavoastră conectați printr-un third party Travel Tech Suppliers. În pandemie și cu echipă redusă, încercăm să ne mobilizăm și noi de asemenea manieră încât acel 3,7% portocaliu de foarte nemulțumit să dispară la viitorul survey. Legat de orele de program și în weekend, este interesant că în weekend nu este nimeni foarte nemulțumit. Deci înseamnă că e bine că răspundem la telefon atunci. Cam acestea erau elemente foarte importante. În cât timp răspundem, foarte mulțumit 34, mulțumit 57. Despre newslettere, lumea le apreciază, avem o rată de 85% și dintr-o altă analiză făcută de colega mea, Andreea Pahunțu, am remarcat că există un număr de agenții care deja au fost trecute în categoria Loyalty Customers, care deschid fiecare newsletter. Ok, aceasta vreau să vă spun despre survey și am să încerc să mă loghez din nou și să repun prezentarea generală.
Se vede acum? Ok. Despre politica de marketing și suportul pe care îl dedicăm agențiilor partenere, am să rog pe Andreea Paunță să intervină și să preia acest Se aude ceva pe fundal. Cineva pe care dacă nu vă supărați să vă închideți microfonul. Cicul. Mă auziți? Ok, Andreea, da, te auzim, mulțumim. Bun. Mulțumesc pentru introducere, Lucian. Se aude, da? Da, da. Ok. Și vă mulțumesc dumneavoastră, partenerilor noștri, pentru prezența la acest webinar. Eu aș dori să vă prezint câteva soluții implementate care vă sunt de folos pentru promovarea pachetelor turistice și, de fapt, pentru gestionarea volumului mare de informații pe care noi îl transmitem în această perioadă, suntem nevoiți să-l transmitem. Așadar, în primul rând, aș vrea să vă semnalez prezența secțiunii afișe pe accentshop.ro. De acolo puteți descărca, fără user sau parolă, afișe pentru vitrina dumneavoastră. Afișele au o rezoluție foarte bună, sunt gata pregătite pentru print, nu au logo-ul agenției noastre, așadar le puteți descărca, printa și afișa în vitrina agenției dumneavoastră fără probleme. De asemenea, există și grupul pe Facebook Parteneri Accent Travel and Events. Pur și simplu căutați pe Facebook, în bara de search, grupul, în partea din stânga, solicitați acces și eu voi reveni cu confirmarea în cel mai scurt timp posibil. În acest grup, de ce este util? Pentru că veți regăsi tot felul de informații la zi despre ofertele speciale, despre ofertele last minute, disponibilități în timp real, camere cu alocații, diferite informații pentru rezervări și chiar despre noua politică Accent Travel and Events. Toate aceste informații sunt transmise și prin newsletterele noastre zilnice și în cazul în care nu sunteți abonați, noi așteptăm solicitarea de abonare la adresa de e-mail parteneri@accenttravel.ro. O altă secțiune pe care eu o găsesc utilă pe accentshop.ro este ghidul de utilizare Accent Shop. Practic, este un suport online pentru gestionarea corespunzătoare a rezervărilor de pachete, hoteluri, chiar și bilete de avion, precum și ofertarea directă din sistem pentru clientul final, care este o opțiune foarte utilă în relația dumneavoastră cu clientul final. Pentru exemplificare, la finalul webinarului, colegul nostru Arman va face un demo pentru utilizarea sistemului de rezervări, așadar stați cu noi până la finalul acestei prezentări. În plus, revenind la subiect, noi încercăm pe cât posibil să gestionăm și să automatizăm, mai degrabă de fapt să centralizăm toate informațiile utile transmise de către hotelieri și avem în acest sens două linkuri care sunt acum disponibile doar pe accenttravel.ro, dar vi le voi trimite eu zilele următoare prin newslettere și le voi posta chiar și în grupul de Facebook. Noi încercăm pe parcurs să le updatăm. Aceste linkuri sunt condiții călătorie și informări litoral pe accenttravel.ro și condiții călătorie și informări balneo. Și pentru noi a fost în această perioadă o provocare să gestionăm aceste fluxuri, recunoaștem, și încercăm să le updatăm pe parcurs, să le transmitem mai departe către dumneavoastră. Deci acesta, să spunem că este un proiect în lucru. Am început să updatăm informații,
o vom face în continuare pe măsură ce primim informații de la hotelier, dar chiar și din această direcție avem uneori deficiențe de comunicare și încercăm în măsura posibilităților să gestionăm și să updatăm toate aceste informații. În plus, în încheiere, de fapt, aș dori foarte mult să comunic disponibilitatea noastră de a implementa soluții noi care să vă sprijine în procesul de vânzare și promovare. Și așteptăm cu interes feedback din partea dumneavoastră, pentru că, de exemplu, grupul de Facebook a fost creat în urma solicitării venite din partea unei agenții partenere. La fel și butonul descarcă afișul ofertei din newsletter. Ca idee este de reținut faptul că încercăm pe cât posibil să fim flexibili și să fim de ajutor. Vă mulțumesc, vă doresc multă sănătate, spor la vânzări și vă las în compania colegilor mei. Mulțumesc frumos, Andreea, pentru prezentare.